Da, da, și apoi lovești. Da. Faci mișcare de apărare, Bogdan mic, și apoi răspunzi. Nu tot și Bogdan, da, încet, dar nimerești. La atingere. Da, Bogdan, faci înclinări, nârchii faci. Scapi de lovitură directă. De la picior faci pas în parte și apoi faci contraatacă. Da? Bogdan a căzut, a pierdut balanța. Da, balanța el a lăsat picioarele înainte și s-a dus cu spatele. Și a pierdut balanța. Acolo nici n-a fost lovitură. Așa nu șeți. Tu, Bogdan, bați în corp. Pas spre dânsul și acolo, după coate. Ia că acolo, da. Ușoare, dar arăți că el este acolo deschis. Da, dar nu în coate, de în corp. Ușor, dar de după coate. De întâi în cap, să ridică coate și apoi dai după dânș. Ia că acolo, înțeles? Ia că acolo, da. Da. Bogdan, scapi, nu stai. Nu stai lângă canate. Bogdan mic. Mai departe, da, da, da. Încă 10 secunde undeva. Da, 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 Bogdan, dar pregătește. Uite, forța ai dat în lovitură.